În sfârșit de Dumnezeu să ajungem și noi la Ferrara pe timp de zi, că n-am apucat de 2-3 ani de zile de când bănănăim prin zonă pe aici să o vedem și noi ziua. Ia uite un par frumos. O luăm prin par să traversăm, că trebuie să traversăm în partea cealaltă. E plin, să știi, da? Aici de tine, vezi? Soare așa frumos. Aici de tine. Da. Dar adică mare. E frumos așa făcut, e ca un amfiteatru, știi? Da, uite și Cu scări așa de jur împrejur. jumate. Ia uite câte lume e. Ca un amfiteatru așa, vezi? Da. Cu astea să stai. Nu știu de ce, dar mă simt așa un pic ca București, România, nu știu de Ca în ce. România te simți? știu de ce, Păi da. e oraș mare, tati, Ferrara, nu e ca Fiorențola noastră sau Piacenza. E un oraș destul de mare și frumos. Mulți spun că e sărac, dar mie îmi place, e frumos. Din ce am văzut noaptea atunci, când am fost în noaptea dintre ani de Revelion, chiar mi-a plăcut pe timp de noapte. Acum sper să-mi placă și pe timp de zi. Și astăzi este și carnaval. Sper să vedem ceva mai frumos decât la Fiorențola, ce am văzut la noi, că la noi a fost jale. Nu ne-am luat și noi nimic ca să ne mascăm la carnaval. Da, păi n-am eu masca mea, ce mai îmi trebuie altceva. Știi ce e ciudat? Că văd multă lume care deja se întoarce, știi? Izabele, că noi ne ducem și multă lume se întoarce. Ca de obicei. Normal am văzut pe internet că la ora 3 era defilarea asta. Începea, da. Acum vedem cât ține, sper că nu se termină să nu vedem și noi nimic. Dar nu e nicio problemă, că mai admirăm și noi o clădire, o curte. Vrei și tu pe role? Dacă știu să merg, mi-ar place, dar așa mi-e și un pic frică. Când ți-am luat role, ți-a fost frică. Păi aveam Le-am dat la 6 ani. gunoi, mai știi? Eram prea mică, nu se poate. Le-ai purtat de 2-3 ori și le-am aruncat. Uite și vila asta, căsoaia asta, mamă, cât e de mare. În colțul ăsta, așa. Am parcat mașina cam la 1,5 km de centru, asta ca să apucăm să vedem și noi cât mai mult din oraș, așa, la pas. Dar are câteva bulevarde circulate Ferrara, destul de mare și aglomerată în același timp. Ia uite și ăsta ce larg e deschis. A, și acolo e castelul, uite, ăla-i spatele la castel, vezi? Da. Și noi o luăm pe aici, că deja e închis traficul. Și trebuie să ieșim unde e domul, în fața acolo, unde a fost bradul făcut de Crăciun. Dai de multe magazine aici, care nici nu am auzit de ele, bineînțeles de firmă renumite aici în zonă, cum ar fi și acesta, Feloni, 1946. Frumoase prețurile, accesibile. Da, da, cred că fac ei. Vezi că, uite, au de-astea la metru. Îți dai seama, da, că e direct creator de modă. Feloni, nu? Da. Frumos. Cât e o cămașă? 115 euro o cămașă, da. Gata, am ajuns imediat în centru. Dar cred că n-am mai prins nimic. Da? Se aude ceva muzică, dar nu știu. Cred că sunt din ăștia stradale, artiști din ăștia stradale. Ok, căsuțele astea le-am văzut pe internet, dar... Aici era unde erau căsuțele de Crăciun, cum îi zice, cu târgul de Crăciun. Mamă, dacă ta piața de mare și plină de oameni, nu se poate așa ceva. Are un vibe frumos rău de tot, adică îți dă o senzație așa de Italia aia, adică te duce, știi unde te duce cu gândul la Siena, te duce cu gândul la Firenze, n-are nicio treabă cu zona noastră de nord, cu Piacenza, cu zona aia. Da, și mi sa di medioevo. Da, păi este.
Da. Un oraș medieval, Ferrara. Dar te duce cu gândul acolo la Siena, la Toscana, la Firenze, acolo te duce cu gândul toate imaginile astea. Uite Duomo, ăsta e lateralul de la Duomo. Mamă, dar cât e de veche asta, fii atent aici. Vezi bârnele astea de lemn, așa? Mamă. Și coloanele astea, fii atentă. Am lăsat pentru un moment centru și am dat de cei care defilează, care sunt îmbrăcați de carnaval și ne ținem după ei să-i vedem și noi un pic. Că nu e mare coloana, îi prindem repede din urmă că ei merg mai încet să-i vedem. Dam. Dar vezi, nu e ca la noi sunt mascați, făcuți în fel și chip urât. Ei emit contesele, vezi cum erau pe timpuri, știi? Adică arată eleganța, nu arată măscăriși cum arată la noi la Fiorențola, știi? La noi la Fiorențola arată numai măscăriși, se transformă bărbații în femei travestiți și femeile la fel și toate porcăriile. Uite, au și măști. Ia ce frumos. Haide. Uite că au și țigani acolo, ai văzut? Ia uite. Principato di Franciacorta. Porto Maggiore, mă aduce aminte de localitatea unde am vrut să cumpărăm noi prima casă. Uite, vezi că sunt mai multe localități, știi, care s-au organizat. Ceva pe internet. Da. Am apucat să-i vedem și noi puțin, dar se întorc. A? Și pe aici vine mașina? A, poate să vină până aici, da. Și spuneam că am apucat să-i vedem puțin, dar o să se întoarcă din nou în centru aici. Așa, când era la Arseno? Da, am avut și o răprințesă. Păi participa și ea la a făcut carnaval la Arseno, da. Era clasa a doua. Am oprit-o până acum un an, doi și după aia nu mai am aruncat-o, știi? Păi da, ce era să facem cu ea? Oricum rămăsese mică de ea. Aici în piață a fost o manifestație pentru Ucraina, că nu mai termin odată, bun. Din punctul meu de vedere, nu intrăm în politică că n-are rost, că războiul ăsta până la urmă e politic, nu e altceva. Și ăsta este Duomo, din păcate nu se vede în toată splendoarea pentru că e în renovare jumătate. Muzica, din nou artiștii stradali sunt prezenți. Îmi place vibe-ul, îmi place. Da. Uite ce frumoasă e poarta asta, intrarea asta așa. Am văzut acum că scrie sus aici pe clădire că se face și aici palio, cum e în Siena, palio di Siena, palio di San Paolo, di San Maurelio și San Giorgio, adică eu, că eu sunt San Giorgio. Dar vezi, e o marmură veche din ce e făcut Duomo, nu e lucioasă așa, știi, nu e șlefuit cum ar veni, e lăsat așa mai neșlefuit. Și aici erau ai noștri, că făceau o sârbă de anul nou, mai știi? Mai ții minte? Wow! Se vede că se încălzește ușor, ușor, că sunt străzile arhipline, au început să iasă oamenii din casă la plimbare. Chiar dacă nu stau prin restaurante sau nu fac mare lucru, măcar se plimbă. Se relaxează. Și cred că Ferrara e așa, sâmbătă, duminica, indiferent dacă e vreo sărbătoare sau nu. Uite, Dan John, trebuie să mă uit și eu de o cămașă, știi? Da, e mare.
Și spuneam că cred că în fiecare weekend e plin așa de vizitatori și cu această atmosferă, chiar dacă nu e vreo sărbătoare anume, cum ar fi astăzi carnavalul. Mamă, câte flori are omul ăsta aici? Uite ce lalele albe mai micuțe. A, sunt foarte frumoase, da. Din asta avem și noi în curte. Gheocei, da. Și mimoze, uite pom de mimoze aici. Zici că e o grădină așa cum sunt așezate. Antico Giardino, vezi? Mamă, dacă miroase de la asta. De la mimozele astea miroase, da. Astea se dă la ei acum de 1 martie, de 8 martie. Nu de 1 martie. De 8 martie, da. Am greșit eu, iartă-mă pe mine. Bine, mai multe. Toscana? Au, grație. Dar cine o face formaggio la el? Că nu pare italian. Uite, din astea dat ca în România. Aha. Gogoși, da. Nu, din astea pe băț. Creperia, da. Ia să vedem dincolo ce e de tuneluțul ăsta. Ah, da, e în față unde am fost când s-a făcut spectacolul de anul nou cu artificiile. No, în partea cealaltă. Pe acolo am intrat pe strada aia și ne-am dus în față. Că normal concertul aici a fost scena. Asta e un tun, ia uite. Mhm. Oh, dar ce mare e. Da. Hai că eu n-am avut de lucru să intru să stau și cu sacoșica asta după mine. O ții tu? Nu-mi place să o bălângăne așa. Tung, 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 tung. Mie îmi place să stau mai libertin. Mamă, ce mirosuri de speție. Mamă, dar vine mirosul de la condimentele astea. Nu știu. Carnavale estense. A, interzis să parchezi pe 21 februarie, 22 februarie. Dar pe aici putem să trecem, tati. Mamă, dar ce melodie. Și ăsta e la fel ca la fontanelatul pus pe apă, știi? Nu se vede că este mult mai... Ba da! Mamă, cât e de mare! Aha. Nu știu dacă se prinde pe cameră. Hai să intrăm prin castel pe aici, că e prea mare gălăgie afară. Îți place, nu? Au, ce mișto e cu podulețul ăsta așa. Stânga-dreapta apă. Uite peștii. Da, sunt mai mici ăștia. Dacă Mamă, intrăm dar ce în... răcoare e aici. Da, intrăm în curtea castelului. Deci e plină Ferrara de artiști din ăștia stradali. La orice pas, la orice colț. Ia uite-l. La orice pas, la orice colț e plin de ei aici. Știi cu ce seamănă un pic? Cu Castello Castello Pitti, știi? La Firenze. Curtea, bine, da. nu e la nivelul acela de mare, dar e cam se aseamănă. Uite aici o fântână, vezi? A fost, cred că, nu știu dacă mai e, Nu mai mai e funcționabilă, dacă mai e. A, uite, și mai e una acolo, una mai mică și asta mai mare. Păi putem să ne uităm, da, dar ce să vezi? A, nu se vede. Are apă, are. Are apă? Are, da. Are, da. Altă dată mai pe zi și când e mai cald venim să vizităm, că putem să mergem pe sus, pe acolo, să vizităm. Noi ieșim pe aici, să vedem unde ieșim.
Asta era poartă din aia mare sau ce vrea să însemne? Aha, coboară în jos, da. A, care ridica podul, baby. Asta o trăgeai în jos și îți ridica podul, știi? Cred. Da, dar podul nu cred că trecea nimic, odată ce astea. Păi uite, sunt bârnele aici, vezi? Noi aici am stat noapte. Acolo, lângă baraca aia, da. În noaptea de Revelion, când a fost cu artificiile, cu focul de artificii. Dar zicea că s-apucă să-l restaureze, că o să pună schelă și... Nu n-a făcut nimic deocamdată. Era vorba că la 11 ianuarie să pună schelă, să înceapă lucrările, să-l restaureze, dar... Nimic. De partea asta ce este? Nu se poate trece? A, cred că sunt bârne mai putrezite, mai cine știe de nu lasă să trece. Exact acolo am stat. Da. Și de aici se iese din castel așa... Mărite Ștefane! Uite ce stradă acolo. Unde tați? Asta? Mhm. Și dreapta așa. Da. Hai să mergem înapoi în piața asta aici. Că de aici în dreapta încolo începe orașul metropolitan, să zicem așa, mai nou. Noi ne întoarcem aici înapoi la vechituri, că aici ne place nouă. Mamă, dar au de restaurat la ăsta când s-o apuca. Se vede după el că aproape stă să cadă. Mamă, dar multă gălăgie, mulți de ăștia stradali, deci îți dă teroare, nu jucării. Mamă, deci ce gălăgie! Nici nu știu ce o să mâncăm în seara asta aici, că ți-au ochii fel și fel de arostincini ăștia de oaie, ăștia sunt belea. 10 bucăți, 13 euro. Bere, 5 euro la pahar. A, și din nou încep din ăștia cu... Uite aici au verdure, nu știu cum. A, verdure frite, făcute în... cum ar veni pane, știi? Da. Făcute în mult ulei. Și verdure și ghisolini, cred. Și ghisolini, da, dar numai că mai mici, așa, nu sunt ca la noi. Oricum ei sunt specialiști pe pâine, pe grisine, pe de-astea. A? Uite. Porumb fier, da. Frito mix, toți alegi de aici și ce mai are. Uite nuggets ca la Mac. Aha. Focace de toate felurile. Pâine, păi ei sunt specialiști în panificație. Ferrarezii sunt specialiști pe așa ceva. Ia uite pâine, fii atent. Mamă, dar vine să muși din ea. Bine, asta cu... Și asta cu Susan, cu vai de capul meu. Aici cu trufe, ceapă, arcuchiaio, bă, pistachio. Mamă, și uite, tarali, fel și fel de nații de tarali, covrigei italieni. Uite iar flori. Mhm. Mamă, ia uite pâine iar. Pâine polieze. Mamă, dar cât e asta de mare? Mamă. Altamura. Aia înaltă, așa, da. Mhm. Frumos, da. Îmi place. Mă pace. Uite alt grădinar. Ce vă plac vouă florile? Preferatele voastre. Și astea care arată un pic așa, trandafiri. Da. Dar tu te-ai asortat, Izabela, cu florile astea, cu toate culorile așa. Uite ce înalt. Și cu mimoza, ia uite ce bine stă. Ha. Piața Municipio. Frumoasă, domne Ferrara, frumos. Îmi place. Și va trebui să mai venim mult mai des. Mai ales când o să fie cald. Pară, da. Mhm. Ție-ți place, tat? Ah. Ce te-ai ascuțit la față de n-ai văzut așa ceva? Eu sunt Ah. foarte fericită. Păi știu că ești fericită. Sunt și eu fericit pentru tine, nu numai tu pentru tine, îți dai seama. Și tu? Și eu, dragă, Izabela s-a ascuțit, dar tu te-ai rotunjit. că nu sunt, A? pare ție, sunt și negru. Da, din Că contră nu mă că faci negru slăbește, grasă. negru slăbește, nu îngrașă. Și ia uite ce siluetă sunt, dragă, cum adică? Așa e.
Dați-vă la o parte că stai războinic. Ragazzi, volete stare qua o andiamo al rimanete. Stiamo a casa, vogliamo... Gata, s-a terminat. Mergem să căutăm o stradă care se numește Via delle Volte. Da. Este faimoasă așa pentru pozele care ies acolo pe această stradă și mergem și noi dacă tu suntem aici să facem o poză, domnule, de ce să nu profităm? Via Ranio. Înseamnă că mai în față este. Da. Mai în față. E tot așa îngustă și întunecată așa și are... Aici am venit cu după... Da, după ăștia care erau cu carnavalul. Nu, nu este, e întunecată și asta, dar nu e. Mai în față. Acolo până în semafoare, penultima, pe stânga e, până în semafor. Gata, am găsit-o. Bă, da, chiar că e întunecată, e frumoasă așa. Via delle Volte, Fondachi dei Mercati Medievali. Hai să facem poze. Mamă, dar e frumoasă, să știi. Întunecat așa și cu luminițele astea. Chiar frumos. Îmi place. Dar nu e atât de aglomerată pe cât... Că am văzut multe poze pe internet așa cu strada asta, dar... Mie îmi dă vibe așa de un orășel foarte mic, chiar dacă Da. Un cartier așa. Ce e aici? Vino. 8 euro paharul, 8 euro la calice. Mamă, dar uite câte tablouri sunt în... Da? Ce e altceva? Cred că e altceva, nu e... Nu, asta e enoteca asta, vinoteca, da. Dar e din asta antică. Cred că mai mult pentru degustări. Acolo trebuie să ajungem unde are archei așa făcuți. Arcadele alea. Cu toate că mie aici mi se pare mai frumos așa, unde e bucata asta luminată așa. Da, uite acolo unde fac poză, vezi? Acolo trebuie să mergem. Uite, sunt câteva persoane care fac poze acolo. Gata, am făcut poze și la faimoasa stradă, numai că e acolo și e neiluminată. Normal trebuia să aprindă lampadarele alea două, dar nu se aprind. Mai luminată e asta cu vinoteca asta ce e aici. Oricum am făcut câteva poze și gata. Ne-am făcut măcar plăcerea. Hai să vă arăt ceva frumos pe un meniu de la o tavernă de asta, terasă de asta, ceva. Burger, tacos, rizo și jos, zupa, ciorba. Ia uite. Bine, nu știu dacă e ciorbă ca a noastră, că nu prea e nimeni înăuntru. Dar e de ăsta libanez ceva, marocan, după cum am văzut. Are ciorbă, domne, da. Zupa ciorba. Hai să intrăm în domul să vedem cum arată. Ia. Mamă. Coloanele astea sunt rupte din ele, nu mai sunt întregi, vezi? Nu mai are vârfurile. Hai să intrăm aici să vedem. Catedrale di Ferrara. Nu se poate așa ceva. Nu face gălăgie. Gata, am ieșit. Ceva mai spectaculos n-am văzut decât ferească Dumnezeu cât poate să fie de frumos și de vechi în același timp. Ați văzut că sus pe cupole era pusă plasă să nu cadă din tencuială. Că... Da, pentru că e foarte vechi. Și se și vede că au început să restructureze, să-l refacă. Frumos, foarte frumos. Dacă ajungeți aici,
Nu ratați să intrați în Duomo, că e ceva spectaculos. Știți ce am observat eu la ferarezi ăștia? Că sunt nebuniți pe pub-uri din astea, să stea la un cocktail, la ceva și pe pețetinii de-astea să mănânce așa, bucățele de-astea, focace, sandvișele și din astea așa, știi? Dar peste tot e plin de chestii din astea. N-am mai văzut, adică am văzut cam peste tot așa în general chestia asta, dar nu ca aici, la orice colț de stradă și sunt pline, să stea cu cocktailul în față. Aperol, domne, aperol. Uite că au terminat carnavalul. Au și cadouri. Și ați primit cadou, dați-mi și mie. Mergem să luăm, încă n-am ajuns să mâncăm, e aproape 7. Mergem să luăm un pic de pâine, că mai târziu sigur nu mai găsim, că deja încep să strângă ușor. Vrea canolo sicilian, vrea Izabela. Și ce ai mai zis? Pâine, canolo și... Mai văd ceva interesant. Dacă mai vezi ceva interesant, nu? Uite castelul, ce frumos se vede. Ce mă bucur că unde am intrat am găsit și masă fără să avem rezervare și e și liniște, nu e muzică, nu e gălăgie, știi exact cum îmi place mie așa pentru YouTube. Și suntem la restaurant Cavaliere a Corte. Începe să vină oamenii, la fix am venit la 7. Ne uităm pe meniu, ne alegem ceva și să avem poftă, zic, să ne facem poftă așa. Prosciutto crudo și cu un fel de gogoașă. Mi-am adus așa pentru început să vedem cum sunt. Grazie. E un pic dulce cu un pic sărac crudo, știi? Un fel de gogoașă așa. E bună combinația. Gustați și voi. Gustăm. Dar poți să iei pe aia, tăiată, care am tăiat-o ca să nu te mai chinui. Că trebuie să stai mai puțin eu, că nu pot așa. Eu sunt mai hapsân. Da, nu e cine știe ce e așa. O gogoașă cu crudo. Atâta că crudo e foarte bun, crudo. Da. E bun, bun. Ia și tu, Izabela. Ia să vedem mânza, ce zice mânza. Stai că nici eu nu știu dacă pot să iau, dar o să iau așa. Jumătate asta cu asta. E bun. Nu special, dacă e bună asta. Crema asta. Ne-a venit și antipasto, ghisolini, torta frita, cum se mai spune, un platou de salamuri ferrareze și, bineînțeles, măsline, mamă. Foc. Da, aia, cum zice, piadină, cum îi spune? Lipie. Da. Arată bine. Poftă mare, fetelor. Ce credeți, sunt adevărate astea? De mai devreme a venit să ne mute, că era pe jumătatea mesei și Izabela era cu mâinile pe ele și a zis, ușor să nu se rupă, că sunt adevărate. Da, sunt adevărate, că uite dacă... Da, adevărate. Frumos, mișto așa. Ceva natural. Asta ce e, frezie sau ce e? Da, nu, astea sunt de plastic. Nu, doar ciupercile sunt naturale. M-a anunțat Izabela cât să fiu atent că apare comanda noastră. Ea vede de acolo din colțul ei unde e băgată. Ia să vedem, că sunt curios să vedem. Am luat o tagliata di manzo, o friptură de manzo. Să vedem dacă e bună. Cum? Avem cuțite aici, mai ne pune alte cuțite acolo, nu știu. Bă. Vabbè, meglio portarli in piedi con voi. Grazie. Ce bine arată, dar ce bine miroase. Fai de capul. Verdura e carne. Grazie. Olio, sale e pepe c'è? Buon proseguo. Cosa manca? Dell'acqua poi? Sì, una bottiglia di acqua e dopo... Bottiglia d'acqua e patate? Sì, al forno, sì. 2 patate era? Și 2, grazie. Mamă, ce bine arată în sânge așa și uite cum frige, cum ferbe aici. A mea e mai grasă, a voastră e mai slabă, așa e mai bună. V-a nimerit mai bine pe voi. Astea sunt ale voastre, ale tale de fapt, da? Eccoci qua. Grazie. Patate. Posso una qui? Una qui. Una qui e una signora. Perfetto. Ok, va. Grazie. Grazie.
E l'acqua di una. Arată bine, domnule, ce să mai... Deci știi cum e? Hai de capul meu. E fenomenală, belea. Și fierbinte de la plita asta e exact cum trebuie ție. Bună rău de tot. Vai de capul meu. Ia uitați cum arată. Cum e, fetele? Am nimerit-o bine de data asta. Wow. Wow. Top. Ferească Dumnezeu. Deci carnea, în combinație cu roșiile astea coapte pe grătar. Mamă, îți face o explozie în gură, ți-o umple gura. Vai de capul meu. Și dacă mai termin cu un cartof, no. Bun rău, rău. Foarte mult noroc. Foarte norocos, da. N-aveam cum să terminăm fără dulce, că ne certa Izabela după aia. Și-au luat fetele câte o torta Tenerina și eu mi-am luat un cheesecake al limone. Arată bine. Ia zi, tati, ești contentă? Ești bucuroasă? A? Vezi dacă e bună. E bună, nu? E ca brownie, așa, nu? Exact ca brownie. L-a nimerit? Nu vreau, că eu mi-au de la mine. Mamă, îmi place că e moale. E cam tare cheesecake-ul meu. E rece? Ce are? Ce e așa ca granită? Înghețată. Da. Oh, Nu e Cheesecake normal. cu brânză, cu cheese, cu ricota, cu ce se face, știi? Sau cu spalmabile, cu... E cu înghețatul, eu am crezut că de-aia era așa tare. Mi-am luat țeapă de data asta. Aoleu. Da, e bună, oricum, e bună. Merge. Ia să vedem la tine. e bună asta. O să-ți placă. E mai bună voastră de data asta. Ați luat lozul câștigător. Deci știi cât am fost de norocoși că am venit fără rezervare aici? Uite cum așteaptă lumea la ușă, fii atent. Vezi cum așteaptă lumea ca să-i libereze o masă. Dar e și mâncare bună, să știi. Am fost primii care au venit aici. Da, chiar. 125. M-am păcălit eu cu cheesecake-ul, că era cu gelato din înghețată. Dar asta e. 40 de persoană, 40 de euro de persoană, de persoană. Da, ai mâncat ceva bun. De persoan, garson. Da, taliata aia de manzo, mamă. Dar cu roșiile alea, când luai împreună cu roșiile alea la coapte așa. Îți rămânea o zeamă în gură. Uai, și de la combinat cu roșii, zeama de la roșii și cu zeama de la carne. Mamă, dar gustoasă, făcută în sânge, așa, bună. Uite ce frumos se vede pe serat, așa, cu luminile aprinse. Ce ai vrut să zic, a mea, ce? A ta a fost mai făcută, mai în sânge, așa. Păi mai bună e când e mai în sânge, știi? Ție nu prea-ți place, îți place Nu, mai... e un pic mai Făcută mai bine, da. Dar mie îmi place așa în sânge să... Că atunci are zeama aia și are frăgezeala. Știi, când o coci mai tare, o frige mai tare, se mai întărește. Dar, na, fiecare cu gustul lui. Uite ce îmi place cum se vede domnul. Îmi place mult rău de tot. Frumoasă rău, Ferrara. Foarte frumoasă. Iuhu! Andiamo a casa! 18 grade au fost pe zi și acum nu cred că sunt mai mult de 2-3 grade cât e de frig. Deci e o climă în Italia. Stai ușor, aveți grijă. Că vă lovește ăștia. Pe aici? Nu, pe acolo, că am trecut pe lângă asta, așa. Țin minte eu. Da, așa. Deci vreau să spun că este o climă în Italia, dar nu mai înțelegi nimic. Ziua 18-20 de grade și seara 2-3 grade. Sunt 7 acum. Or fi, dar oricum se simte frig. Și coboară, până în dimineață coboară 2-3 grade, că așa era și dimineață. 3 grade! Wow! Fii atent că e un pic târzie ora pentru Italia, ora 9, cât e ceasul?
Și mai sunt oameni pe stradă, sunt străzile Da, e pline de nouă, oameni. Fix. 9 fix? Da. Mamă, am stat de la 7 la 9, 2 ore am stat. Ferească Dumnezeu. Oricum am fost norocoși, cum v-am arătat, aștepta lumea la rând să se elibereze o masă să poată să mănânce acolo. Și prețurile, ok, ca peste tot. Media acum e peste tot 40 de euro de persoană. E mult, dar e bun. Tot în față. Aha. Tot în față că înapoi nu dăm niciodată. Ați înțeles? Zice și voi, yes!